Și uite cum un nou video își face apariția la mine pe canal. Bine ați revenit! O să vă prezint traseul pe care l-am parcurs eu din Belgia până în România și de ce peripeții am avut parte pe acest drum. Vă urez vizionare plăcută! Da, și este de menționat distanța care era afișată aici pe ecranul telefonului, era până în Arad. Și acum vine întrebarea de ce până în Arad? Pentru că altădată am mai fost tot cu mașina în România și mi-am pus distanța la care vreau să ajung și bineînțeles că neastâmpăratul de GPS, să-i spun așa, mi-a greșit total traseul. Cum de altfel se întâmplă și de data aceasta, dar am zis hai să pun pe părți, să-mi pun traseul pe părți, dar tot nu a făcut așa cum am dorit eu. Mai bine mă uit pe indicatoare și poate așa ajung unde îmi doresc eu, nu unde vrea GPS-ul. Și uite cum după câteva ore își face apariție și prima oprire. Era timpul să ne odihnim puțin. Și cum spunea renumita vorbă, afară e frig și e înnorat și e o vreme de... Lăsați voi în comentarii cum este continuarea.
Am mers și am tot mers, cale lungă să ne ajungă. Eram bucuroasă că aici mirosea deja acasă. Dar din păcate nu a fost așa. Aici aveam parte de liniștea dinaintea furtunii ce urma să vină. Stați pe aproape și veți vedea. De ce furtună am avut parte?
și din acest punct s-a provocat un adevărat haos. GPS-ul nu a mai funcționat cum trebuia să o facă și noi ne-am gândit să urmărim exact mașina care o aveam înaintea noastră, dar ce să vezi, nu mergea unde trebuia să ajungem noi și într-un final am pornit GPS-ul. GPS-ul ne-a dus pe acest drum pe care îl vedeți în imagini și pot spune că a fost exact ca un labirint din care simțeam că nu mai ieșim odată și nu mai ajungi la civilizație, pot spune. Pentru că m-am simțit exact ca și cum eram uitată de lume într-un loc în care nu trece pui de om, nici musca nu trece prin acest loc unde am fost noi duși de GPS. Cred că mai bine de o oră am mers pe așa drum. Simțeam nevoia să văd autostradă, să văd lume, să văd mașini, să văd pe cineva, nu trecea, nu venea nimeni. Mi se pare că au trecut pe lângă noi doar 2 mașini. A fost foarte, cum se spune în termenii noștri moderni, să zic, creepy. Exact aici au trecut 2 mașini pe lângă noi. Dar în rest, nu tu lumină, nu tu oameni, nu Ungaria, țară europeană, ce pot să spun mai mult. Și cum a apărut din toată negura care ne înconjura pe acel drum, biserica a fost cireașa de pe tort, bomboana de pe polivă. Aici vă arătam că în final am ajuns în România după un drum cu peripeții provocat de GPS. Consider că înainte lumea era mult mai ok când se orienta după indicatoare și noi am făcut, după ce am observat că GPS-ul ne duce pe un drum greșit, am urmat indicatoarele. De multe ori, tehnologia nu ajunge exact unde trebuie să fie. Mergem de acolo. Precedent în care simțeam că
nu se mai termină odată și nu se mai luminează de ziua și nu mai ieșim de pe acele drumuri care au fost eronate, uite-ne în sfârșit pe meleagurile natale, eram mai liniștiți și ne urmam drumul către destinația aleasă. Nu am mers direct acasă, am zis că vrem să poposim câteva zile, un mic concediu, să spun așa. Din păcate, filmarea se apropie de final. Cam așa s-a efectuat traseul nostru din Belgia până în România. Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați, dacă v-a plăcut, să-mi lăsați mie un like, un subscribe, ce doriți dumneavoastră. Aici erau mici pe stil turcesc. Hai, pa, pa!